Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii februarie, mai precis perioada cuprinsă între 23 până pe 28 februarie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Iar înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți ca de fiecare dată prezenți aici și mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor, iar dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, că v-a adus un pic de claritate, un pic de ghidare sau poate chiar liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia. Și haideți să trecem la aceste energii minunate. După cum bine vedem, avem trei animăluțe, avem un pasăre, un porumbel, un lup și un câine. Interesant, nu? Dragii mei dragi, e vorba probabil de ori de ceva legat de familie, ori ceva legat de relația voastră personală, sentimentală și spune de și un mic avertisment care poate veni din partea unui personaj cunoscut, prieten, prietenă. Un avertisment, cumva, orică cineva încearcă să ia ceva ce ți aparține, că e material, că e energetic sau pur și simplu timp, ca și cum ți-ar zice, pierzi timpul cu cutărică, un timp prețios pe care, cum bine știm, nu ne-l dă nimeni înapoi. Sau sentimente, de ce nu? Dar voi sunteți destul de pacifiști, ca să zic așa, și această, cum să spun eu, atenționare care vine din partea unui amic, prieten, unei persoane care vă este loială. Este cineva poate să fie asta, dar mai poate să fie și cineva cunoscut care să aibă totuși, nu știu, care vă face să pierdeți timpul degeaba. Vă face să pierdeți timpul degeaba și la un moment dat voi sunteți așa ca peștișorii, voi acceptați pe toată lumea și încercați așa să faceți să fie bine. Numai că asta e o problemă bine cunoscută a acestei zodii a peștilor. De ce? Pentru că voi la un moment dat, lumea, și vă rog să mă scuzați că spun acest lucru, dar sunteți atât de deschiși și absorbiți atâtea ce vin din partea celorlalți, că la un moment dat lumea vă percepe foarte slabi și voi puteți deveni vulnerabili în fața unor energii care profită la maxim de ceea ce voi oferiți. Și sunteți foarte hipersensibili, aveți așa un talent, să zicem, special în a ajuta pe ceilalți. Tocmai de aici faptul că sunteți foarte ușor abordabili
Asta permite altora să profite foarte ușor de voi. Și la un moment dat, unii dintre voi, de-a lungul vieții, probabil, vi s-a arătat, și poate nu numai odată, că nu toată lumea este demnă de încredere. Este un caz de genul acesta. De ce? Ori este cineva cunoscut care vă mănâncă timp, bani, nu știu, ceva, și voi în serenitatea voastră, în, cum să spun eu, în sentimentul ăla că lucrurile vor să meargă bine și că voi aveți încredere, sigur, n-are cum să nu meargă bine. O încredere pe care o oferiți cu foarte mare ușurință. Asta vă face oarecum să acceptați cumva această uzură. Doar că, în același timp, lupul îmi vorbește de haită. Îmi vorbește de organizare și îmi vorbește de instinct. Voi, dragilor, în această săptămână e posibil pur și simplu să primiți niște avertismente. Poate prin intermediul viselor, prin intermediul întâmplărilor care apar de-a lungul acestei săptămâni, în care instinctul și în special conexiunea cu ai tăi, cu cei care arată că țin cu tine, arată că sunt lângă tine, în general, pot să fie și membrii din familie, cu precădere. Așa că este indicat în această săptămână, totuși, să țineți legătura cu ai voștri, cu acei oameni pe care voi îi cunoașteți cel mai bine, care au arătat și au arătat loialitatea, care și-au arătat, cum să spun eu, care ți-au câștigat practic încrederea. Vine cumva la pachet acest avertisment, este ceva în interiorul vostru care îți va spune ceva nu e bine aici, într-un anume punct, indiferent pe ce aspect al vieții este vorba, că poate să fie pe oricare alt aspect, că e la muncă, că e legată, nu știu, vreo situație financiară sau chiar și în dragoste, dar este ceva aici care nu concordă. Și cine este, să zicem așa, în toată istoria asta, să zicem, personajul negativ sau personajul suspicios, asta ca să vă dau așa un hint, un punct de plecare, este cineva care îl cunoști și care s-a arătat nu odată, probabil, probabil că de mai multe ori nu s-a arătat așa foarte dorit, plăcut în anumite cercuri comune. Asta ar putea să fie un punct de plecare. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 23-28 februarie? Să ieșiți din zona voastră de confort. Asta este provocarea. Provocarea pentru voi, dragii mei dragi. Aș spune că acest doi de bâte, care este pe poziția provocării, îmi poate vorbi, nu știu, de alegeri, de planuri, de anumite oportunități aflate cumva la răscruce de drumuri. Cumva sunteți provocați să vă decideți ce cale să urmați, să nu rămâneți cumva blocați. Orică trebuie să alegeți între două direcții, orică trebuie să începeți ceva nou, dar să nu fiți foarte, foarte siguri. Cumva, poate că și unii dintre voi își vor pune întrebarea: ce fac, risc sau bat pasul pe loc? Este ca această provocare, așa cum v-am mai spus-o, ies din zona mea de confort, iau acțiune. Acum, resursele voastre, cu acest 4 de cupe, spune că merg foarte mult pe introspecție și chiar pe o anumită nemulțumire. O nemulțumire sau pur și simplu obișnuință.
este o energie destul de pasivă, aș spune. Dar, în același timp, pe cât este de pasivă, pe atât te poate ajuta să nu luați decizii nechibzuite, în grabă. Poate chiar să vă permite să acționați, aici sunteți voi garantat, să acționați într-un mod, cum să spun eu, nu impulsiv, gândit. Cred că cea mai frumoasă parte o reprezintă chiar această regină de cupe. De ce? Pentru că vă reprezintă pe voi emoție stabilă, empatie, dar și înțelepciune intuitivă, arată maturitate. Faptul că voi nu vă blocați în ceea ce privește ori o anumită decizie, ori ieșirea din zona de confort în a schimba ceva în viața voastră. Și totuși, chiar dacă aparent bați pasul pe loc, de fapt este maturitate. Și mie această regină de cupe îmi spune că vei lua acea decizie corectă sau vei acționa, cum să spun eu, ghidat de propria ta intuiție, de propriul tău cumva instinct. Aș spune așa per general, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, că e de muncă, că e de bani, că e de dragoste, că chiar dacă te afli la o răscruce, deciziile tale vor fi ghidate cumva atât de empatie pe care, cum să spun eu, cu care sunteți construiți până la urmă, dar cât și de înțelepciune. Este o săptămână așa de reflexie, de decizii echilibrate. Iar situația de sus poate să reprezinte așa cum bine am vorbit, instinctul vostru. Să luați o decizie vis-a-vis poate de cineva sau de o situație care vă agasează. Dar de unde? Din serenitate, din pace, din analiză profundă, fără grabă. Interesant, nu? Chiar interesant. Nu știu, aș spune că această regină de cupe poate calma, poate o relație, poate rezolva anumite probleme. Și asta pentru simplu motiv că veți face uz exact de ceea ce voi dețineți cel mai mult, faptul că vă conectați foarte bine cu ceilalți. Dar în același timp nu uitați, cum să spun eu, să analizați, să gândiți atât cu inima, dar cât și cu intuiția, cu instinctul vostru. Este un echilibru aproape perfect de a decide ce să faceți într-o anumită situație care poate că aparent vă face să ieșiți un pic așa din zona voastră de confort. Haideți să vedem ce ne spun constelațiile, care este mesajul pentru voi. Și avem Apus. Pentru această săptămână, sunt chiar două. Și pe Casiopea. Haideți să facem primul mesaj. Apus. Libertate, flexibilitate și bucurie. Lucrurile bune sunt pe cale să se întâmple. Menține-te cu o minte deschisă, serenă, eliberează-te de acele constrângeți și vezi care sunt de fapt adevăratele probleme dintr-o perspectivă total diferită. Interesant, nu? Cât de bine se leagă. Și avem pe Casiopeia, care spune frumusețe, încredere și autoritate. Casiopeia îți vorbește de atât frumusețea interioară cât și exterioară, de afirmații personale, de stabilirea unei autorități și de aprecierea frumuseții în viață. De fapt, Casiopeia
am putea foarte bine să o comparăm cu această regină de cupe. Pentru că poți face lucruri într-o manieră inteligentă, într-o manieră să-ți impui un anumit punct de vedere, dar să fii un pic autoritar, într-o manieră asertivă, într-o manieră în care celălalt practic să nu mai aibă ce să spună. Da? Și puterea asta stă la voi. Și se pare că și lucruri bune sunt pe cale să se întâmple în viața voastră în această săptămână în care voi vă puteți elibera de anumite lucruri negative, de anumite constrângeri, obligații. Și eu cred că și intuiția cât și instinctul vă pot ajuta să vedeți situațiile dintr-o perspectivă total diferită. Iar asta vă va ajuta tare mult în luarea acestor decizii. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, cam acestea au fost mesajele pentru această ultimă săptămână de februarie. Vă mulțumesc din suflet că ne-ați fost alături, iar până la o nouă lectură, nu uitați, dragii și dragile mele din Pești, cu siguranță sunteți suflete frumoase, așa că zburați înalt și lăsați ca iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.